primele biblioteci noi. A fost construită după model olandez. Este construită simetric. Ne aflăm în secția de împrumut cărți la domiciliu pentru adulți, iar deasupra, deci pe aceeași aripă, este sala de lectură pentru adulți. În fața mea se află aripa copiilor, jos secția de împrumut cărți la domiciliu, sus sala de lectură pentru copii. Între cele două aripi sunt spațiul multifuncțional, în care o să mergem imediat, avem spațiul expozițional, iar sus, la etajul 1, avem aula. Inițial, fondul de carte al Societății Culturale Cosânzeana, pentru că biblioteca noastră a avut ca bază Biblioteca Societății Culturale Cosânzeana, societate înființată în 1928, deci acum 87 de ani. Deci, iată că, deși vă rog să mă scuzați, suntem în viteză. Haideți să vizităm biblioteca, noi deja l-am pus să fim acum la 10.